Gloria! Hai, mă! Unde, mă? Oprește filmările, rog frumos, nu mă uit la Ne filmezi? Da. Filmează-mă! Te filmez. Ce faci? Te filmez. Hai. Te veșteri de noapte. Eu sunt Cristina, ea e Georgiana. Așa, faceți cu mâna la cameră. Știți odată și era frumos și noi cu Raluca și Anda și Georgiana. Ea e Elisa. Și ei sunt băieții. Bă, nu contează. Da, nu. Și Lelele. Da, ține-l. Oare ce încercați să faceți? Vă sinucidă. Vreți să vă sinucideți? Ce fac băieții noștri aici? Păi, ăla de ce l-a fost murdar? Filmez. Filmez. Mă duc și eu după Bogdan, unde să duc? Acolo. Zâmbiți! Nu! Mai? E un mare! Da. E aproape critică. Da? Frate, mai oprește.